Momente emoționante în incinta bazei sportive a clubului Steaua București. Asociația Conil, în parteneriat cu echipa Invictus România și CSEA Steaua București, a organizat evenimentul Învingător pe frontul de acasă, dedicat Zilei Internaționale a Persoanelor cu Dizabilități și având ca scop strângerea de fonduri pentru terapia și tratamentul copiilor cu autism și alte dizabilități. Evenimentul s-a bucurat de prezența primului ministru Nicolae Ionel Ciucă, a ministrului Apărării Naționale Vasile Dâncu, a ministrului Sportului Carol Eduard Novac, altor oficiali din cadrul MAPN și din conducerea clubului Steaua, dar și a numeroși sportivi. După deschiderea festivă, copiii Asociației Conil au participat prețe de câteva zeci de minute la diverse ateliere alături de sportivi de la mai multe secții ale clubului Steaua. Să vezi atâtea suflete care au puterea să lupte cu viața și nu doar să lupte, ci să și câștige această bătălie este un lucru care îl vezi rar și atunci când îl vezi trebuie să te bucuri de el și totuși acest lucru trebuie să ne facă pe noi, cei care avem mai multă putere, să mergem către ei și să-i ajutăm. Absolut nimic în lumea asta cred că nu ne poate doborâ și exact cum au spus și ei, trebuie să încerci un lucru ca mai apoi să vezi dacă ai reușit sau nu. Cum te simți într-o astfel de zi? Este o zi foarte frumoasă, ne bucurăm că putem să fim alături de acești copii care trebuie tratați ca toți ceilalți și ne bucurăm și este o mare plăcere pentru noi că putem să fim alături de ei în această zi. Ce ai învățat de la acești copii? Din punctul meu de vedere, trebuie să învățăm să ne bucurăm de ce avem, să ne bucurăm că suntem sănătoși cu toții și că avem frați, surori, copii sănătoși acasă și trebuie să prețuim mai mult lucrul acesta. Atelierul de tras cu arcul, traseul aplicativ militar, exercițiile gândite special pentru ei și coordonate de către echipa Invictus au fost totodată ingredientele unei zile extraordinare.